Bună ziua! Vă voi arăta cum facem noi gemul de mere. Gemul de mere este întotdeauna un deliciu dacă ingredientele de bază sunt alese cu mare grijă. Cu toții am ajuns să îndrăgim sucul de mere și totodată ne bucurăm de fiecare dată de aroma pe care acesta o are. Eu am zis că din moment ce sucul de măr este extraordinar de delicios, să încerc să concentrez acea savoare într-un produs care să aibă o consistență mai mare, adică într-un gem. Deci cum se vede și aici, merele în prima fază se spală. E foarte important să fie curate în momentul în care se începe procesarea lor. Pe urmă se curăță ca să se scoată coceanul din ele. Evident, și coaja, coceanul, trebuie să rămână perfecte. Iar după ce are loc această etapă, ele trebuie obligatoriu iarăși spălate. După ce se face acest lucru, se cântăresc și se adaugă celelalte ingrediente, lucruri pe care îl vor vedea în curând. Pentru că merele știm că se oxidează foarte repede, nu vom aștepta întotdeauna să curățăm o cantitate foarte mare. Așa că din vasul acesta am luat merele, le-am spălat cu grijă și uitați cum arată acum pulpa. E curată, fiecare arată impecabil. Este foarte important ca mărul să fie curat și să nu aibă nici măcar o urmă de coajă sau de orice altceva care ar putea să apară în gem. În funcție de cantitatea de măr pe care dorim să o procesăm, sau mă rog, de cât de multă dulceață dorim să facem, alegem oala pe care dorim să trecem în următoarea etapă. Așadar, vom lua aceste mere, le vom goli aici și o să vă arăt pe urmă ce se întâmplă. Am golit merele din această tavă în oală și presărăm zahăr. Trebuie să rețineți că întotdeauna se va lucra cu cantități măsurate. Este foarte important acest lucru ca să nu punem o cantitate prea mare de zahăr. Eu pun zahărul pentru a se face difuzia zahărului în fruct. Este foarte important să se lase fructul câteva ore împreună cu zahărul. O să vedeți că, uitați, vă arăt și aici, nu pun nici măcar un gram de apă. O să vedeți pe parcursul etapelor pe care le desfășor în pregătirea acestui gem că nu se va folosi nici măcar un gram de apă și o să vedeți de ce este important acest lucru. Doar așa reușim să obținem o concentrație mare de fruct și un gust deosebit. Deja am terminat de curățat merele pentru rețeta noastră de gem de mere. Aici, într-o oală generoasă, am luat și am curățat din 20 de kg de mere, am obținut undeva la 14 kg de pulpă, pentru că acum este un sezon întârziat pentru mere și nu este o productivitate foarte mare în momentul de față. După cum se observă, pulpa este curată, deci asta e foarte important, să fie scos coceanul, să fie scoasă coaja, să rămână curată. Și se pune în straturi zahăr. Deci la 14 kg de măr am pus în straturi 7 kg de zahăr. Și o să vedeți peste câteva ore cum lasă suc. Eu recomand, pe măsură ce se curăță mărul, să se pună zahăr în straturi peste el pentru a evita oxidarea. După ce se face acest lucru, se termină de curățat mărul și pus zahărul. Aici am pregătit lămâi, 1 kg de lămâi din care vom obține sucul. Dumneavoastră acasă puteți să faceți cu ce
aveți la îndemână să obțineți sucul respectiv. Chiar și dacă faceți doar cu furculița și scoateți afară din el, singura condiție e să aveți grijă să nu lăsați sâmburii de lămâie să intre în compoziție, pentru că nu vor avea un gust foarte bun atunci când îl veți întâlni în gem. Am stors lămâile și așa, după cum se poate observa, am obținut circa o jumătate de litru de suc de lămâie, suc pe care îl adăugăm peste cantitatea de măr. După care se amestecă. Nu foarte tare, pentru că el oricum se va pătrunde în timpul procesului de fierbere. Uitați deja cât suc a lăsat. Asta este tot suc de măr, lăsat din pulpă. Nu se adaugă apă, nu se mai adaugă niciun conservant, nu se adaugă nimic. Singurul lucru la care trebuie să avem grijă în momentul următoare este să păstrăm timpii de fierbere și pasteurizarea să o facem în mod corect. Lucru pe care o să vi-l arăt la momentul potrivit. Acum, fructele astea se lasă așa, circa 4-5 ore. Cine nu se grăbește ca să termine procesul de fierbere, dacă nu trebuie să faceți neapărat în aceea zi, se poate lăsa până în ziua următoare. Dar în cazul nostru îl vom lăsa undeva la vreo 4 ore, maxim 5 să stea fructul așa, pentru a putea intra zahărul în fruct. Este foarte important, se cheamă procesul de difuzie al zahărului în fruct și asta va asigura o consistență foarte frumoasă și o aromă bună a fructului. Deci, practic, va extrage tot ceea ce este important din fruct și se va regăsi în final în farfuria noastră sub formă de gem. Am revenit la fructele noastre după câteva ore și vreau să vă arăt ce s-a întâmplat cu ele. După cum observați, zahărul s-a topit cu totul. Și uitați aici. Asta tot e suc din ele. Deci nu avem nici măcar un gram de apă adăugat aici. Bun. Uitați cât de frumos arată tot fructul. Așa. O să iau acum toată compoziția asta și o să o pun pe urmă în marmită pentru fiert. Revin în câteva secunde. Am pus merele la fiert cu siropul lăsat de ele și vreau să vă zic că faptul că am lăsat să stea zahărul cu merele împreună și să lase sirop, să se pătrundă zahărul în fruct, să fie acel proces de difuzie de care vă spuneam pe parcursul pregătirilor, reduc foarte mult timpul de fierbere, probabil că și la jumătate. După ce dă în clocot, în maxim o oră e gata. O să vedeți pe parcurs. După cum se vede, procesul de fierbere este aproape de final. Uitați aici cât suc avem lăsat din fruct. Și asta doar pentru că s-a adăugat zahăr și s-a lăsat să se pătrundă zahărul în fruct. Uitați aici, deja e moale. Intră cu ușurință. Asta înseamnă că dacă îl pasez, e perfect. Transformăm toată compoziția asta într-un gem delicios. Ce trebuie să observați? Acum, fructul fiind practic fiert, el trebuie să aibă culoarea asta un picuț
Să trag de aici din abur. Un picuț roșiatică, ca să zic așa. Portocalie. Când este așa, e gata. Plus că în momentul în care dai să îl zdrobești, se face cu ușurință. Uitați. Când îl pasezi. Deci pulpa e gata. Ce rămâne de verificat e concentrația de zahăr. Și pentru asta am aici un reflectometru de grade Brix. Asta este un instrument foarte util pentru casă. Gospodinele care doresc să își facă o dulceață care să aibă tot timpul același gust, aceeași concentrație de zahăr, sau chiar și la siropuri, către gospodine le recomand să-și cumpere așa ceva. Nu este foarte scump, undeva la vreo 100 și ceva de lei pe piață, unul nou. Este simplu de utilizat. Din păcate nu pot să vă fac o filmare prin interiorul lui ca să vedeți cum indică gradele. Trebuie să te uiți cu ochiul prin viziera asta de aici, pe aici. Dar e foarte simplu. Deci o să fac acum proba cu reflectometru, să vedem concentrația de zahăr și dacă este soluția de aici, deci dacă zahărul de aici are concentrația potrivită, atunci voi opri fierberea și urmează pe urmă pasteurizarea, pasarea fructelor printr-un blender vertical și pe urmă umplerea borcanelor și pasteurizarea. Ceea ce înseamnă că am terminat procesul de fierbere, de producție a gemului nostru de mere. Am pornit de mixerul vertical și acum se pasteurizează. Se blenduiește, pardon. Am mai dat un ultim clocot după pasare și uitați aici cât de frumoasă e. Efectiv e o cremă, care după ce se răcește, capătă consistența potrivită. Bun, uitați, cam așa e procesul nostru de a face gemurile, fără a pune conservanți, fără a pune geluri, produse gelifiante. Deci tot ce vedeți dumneavoastră aici este 100% fruct. Asta înseamnă aici măr, înseamnă lămâie și adaos de zahăr ca să poată să dea consistența potrivită și să ajute la conservare. Și totodată să îmbunătățească gustul. Atât, nimic mai mult. Așa veți vedea că facem gemul de căpșuni, dulcețurile de cireșe, vișine, afine, din tot ceea ce vom prepara noi. Cam asta e principiul. Am făcut această filmare pentru a vă convinge și dumneavoastră cum anume vom prepara noi produsele noastre și pentru a vă oferi încrederea de care aveți nevoie că avem rețete curate și că punem seama întotdeauna pe ceea ce este sănătos și să oferim clienților noștri doar produse sănătoase. Precizez că eu întotdeauna voi vinde un produs doar dacă acesta respectă standardele de calitate potrivite pentru a-l da și copiilor mei ca să-l consume. Vă mulțumesc și revin cu borcanele. Să vedeți cum arată în borcane. Bun, am terminat și procesul de umplere a borcanelor. Uitați ce consistență frumoasă are. Acum precizez că dulceața este fierbinte, dar ea după ce se răcește va avea consistența aproape a unei marmelade. Și culoarea este foarte frumoasă. Gustul vă garantez că este deosebit. Să aveți poftă bună și vă așteptăm să cumpărați produsele noastre.